că nu trebuie. Umbra din gață în gață, la Petriul sfânt-sănată, umbra roșie, umbra sănată de Iisus, umbra sus și umbra jos, gață, gață de Hristos, mai târziu să fie apoi, urcaul frumos de oi, și acolo sunt de jos, s-a născut Domnul Hristos, gelele îngeri coboară, taurul înconjoară, îngerii cu flori în mână, împletesc mândră cu lună, de cunună și frumos, s-a născut Domnul Hristos, care cu o fecioară viețuia și Maria se numea, și Maria se numea. Nazaret era orașul, Nazaret era orașul, unde aș avea lăcașul, unde aș avea lăcașul. Într-o zi Maria ta, într-o zi Maria ta, singură și te ruga, singură și te ruga, deodată ce văzuse, deodată ce văzuse, casa toată se umpluse, casa toată se umpluse, de o lumină lumitoare, de o lumină lumitoare, ca lumina de la soare, ca lumina de la soare. Îngerul Gabriel intrase, îngerul Gabriel intrase, la Sfânta Fecioară în casă, la Sfânta Fecioară în casă. Nu te spăimânta, Maria, nu te spăimânta, Maria, că-ți vei naște pe Mesia, că-ți vei naște pe Mesia. Ziua Domnului va fi, ziua Domnului va fi, și Iisus se va numi, și Iisus se va numi. Hai,